Slay. Bă, uite că și-a pus Hannah Montana căștile în urechi, uite-te la ea ce faci. Bă, lasă-o în pace, atât timp că se simte bine și se crede că personajul principal e bine pentru ea, pentru capul ei, nu? Dacă te văd ai să regreți, dacă te văd ai să regreți. Dispari. Asta spui tu că e bine pentru capul ei? Urmează partea interesantă, să schimb melodia. Did you really think I just forgive and forget? Na, fii atentă. No, dar bună ziua copii, ce faceți? Ce e aia? After catching you with her, you'll resurrect you. Doamne ferește, asta e drogată, ce are? Cătălina mă aude, are probleme cu auzul, că vă care ceva în urechi. Doamna, alea căști de ascultat muzică, e ruptă de realitate.